Salutare tuturor și bine v-am regăsit astăzi pe un joculeț nou pe canal care transmitter, care sunt alături cu mine. Față. Și vă rog să apăsați butonul de like. Am uitat jocul, cu mine dacă vă place. Și nu uitați dacă vă place apăsați butonul de like. Vom continua. Dacă sunt să fundeți de mii, pe like-uri, se poate să facă și eu pe acest joc. Deci așa suntem cu Mihai. Dar Mihai joacă alt mântiuni. Tot același joc. Mamă. Atrasă. De atacă un titan. Sunt mai multe minigame pe acest joculeț. Dacă vreți să vi-l arăt. Deci o să bag unde scrie joculețul care m-a omorât un prost. M-a omorât! M-a omorât ăla cu picioarele sus! Da, pe mine m-a prins cu mâna. Deci, dacă vreți să văd în serie, vă apăsați butonul like. Și voi pune în descriere acest joculeț. Și voi știu că va fi cel mai șmecher joc din lume. Dacă nu să nu știu să căutați. Voi pus mai treabă. Of! Locul ăsta era să mă ia. Chiar nu știu. Să nu joc alte minigame. Dar poate eu să avem alte minigame, nu poate pierde. Uitați, unde ăsta mare. De ce nu vorbești 5 minute?
Bă, vă uita, 35 în 5 minute. Uitați, dacă vreți să jucați animațiile, cam atât ești cu ăsta minigame-ul ăsta. Vreau să vă arăt unul un pic nașpa. Deci minigame-ul e asta. Stai așa. Mamă! Uite-te! Uite-te aici! Uite-te, Bibi! Aha. Uite-te, Bibi! Bibi! Da. Mami, smeche! Ce mai mișto e din game. Asta e. No, frate. Deci hai să... Am 200. Cum se numește, bă? Nu știu. Hai, mă. Copii. Dar nu mai e, nu mai știu. Deci asta Nu o mai. vom juca. Bă, îmi place mai tare asta. Decât celălalt. Deci fără nimic. Nu știu. Altă, da. Deci, Da. ca am ieșit din greșeală. Deci, dacă vreți să mă jucați, jocul, să vedeți o serie cu acest joculeț micuț. Săriți și dați butonul de like. Deci, am dat pe dreapta. Mamă, da bă, îl găsiți pe al tău. Mamă, îmi am de prea mult. Mamă, eu știu de ce se zice asta. Nu mai e ăsta, nu? Bă, nici nu se numește grav și e prea șmecher. Mamă, Nu știu ce se numește. Dream. Da? Hai, uite. Hai să șmecher. Hai să Mihai. 100. Este 200. Ce? Vezi, A, da, gășigai. este un film, bă. Asta este faina la slabă. A, deci, haideți să-l mai jucăm și pe ăla care l-am jucat primul și numai. Face și o cheie. Deci,
asta. Deci nu e pleacă acasă. Bă, dacă vrei, vin mai târziu. Deci aici voi încheie și episodul pentru astăzi. Apăsați butonul de like. Vom continua. Pa. Am cam atins.